Prea iubiților, vă aduc salutări de la frații din Irlanda, de unde vin împreună cu familia. În Efeseni, capitolul 6, ultimele două versete, versetul 23 și versetul 24. Pace, fraților, și dragoste împreună cu credința din partea lui Dumnezeu Tatăl și din partea Domnului Iisus Hristos. Harul să fie cu toți cei ce iubesc pe Domnul nostru Iisus Hristos. În curăție. Amin. Odată familia Wumbrand a fost vizitată de o doamnă necredincioasă și sora Sabina a stat un pic de vorbă cu ea până când fratele a fost pregătit ca să îi răspundă la întrebări și i-a dăruit cartea pe care a scris-o sora Sabina, pe care poate mulți dintre dumneavoastră a citit-o, Noblețea suferinței. Și femeia aceasta i-a zis, după ce a primit cartea, acum am să citesc cartea asta altfel decât alte cărți, pentru că o cunosc pe autoare. La care sora Sabina i-a răspuns, draga mea, la fel e și cu Biblia. Altfel citești Biblia dacă îl cunoști pe autor. În urma șederii noastre în Irlanda, cel puțin câteva versete le citesc și eu altfel. Psalmul 139 spune psalmistul David aici și eu nu puteam să zic asta până ce nu le-am trăit. Versetul 9, dacă voi lua aripile zorilor și mă voi duce să locuiesc la marginea mării, la capătul Europei. Am șezut câteva luni cu familia. Și acolo, mâna ta mă va călăuzi și dreapta ta mă va apuca. Adică avem un Dumnezeu care în orice loc, cum spune în Corinteni, la începutul epistolei din care am citit în seara aceasta, în orice loc cheamă cineva numele Său, Dumnezeu este acolo. A zis Domnul că dacă doi se unesc pe pământ, dar n-a zis unde pe pământ. În România, în Israel, în Africa, prin triburi, pe mări, pe insule, oriunde suntem, în avion, dacă chemăm numele Domnului, eu sunt acolo. Ba, nu numai că e acolo după ce îl chemăm, ba, avem făgăduințe în Scriptură că spune că El merge înaintea noastră. Și am avut această experiență pe care au avut-o și evreii, spunea Domnul evreilor în Vechiul Testament, în profetul Ezechiel, zice, m-am dus și v-am căutat o țară pentru voi. Dumnezeu a mers mai înaintea lor și le-a căutat un teritoriu unde se așeze. Așa când au venit ei, au venit într-un loc gata pregătit, într-o țară, zicea Domnul, cu izvoare de ape, în care curge lapte și miere, cu pompe pe care nu voi ați plantat, cu toate cetățile, cu totul pregătit să vă întâmpine. Așa cum așteptăm noi să ne ducă Domnul într-o țară pe care o pregătește pentru noi, binecuvântat să fie numele Lui. Și le spunea Domnul evreilor, și dacă veți merge la capătul pământului, la capătul lumii, și acolo mă voi duce să vă caut. Dacă este cineva aici care se simte abandonat sau dacă este cineva care urmărește pe internet slujba, să știi că oriunde ai fi pe pământul acesta, Dumnezeu a pornit în căutarea noastră. Acesta este Domnul nostru și îi mulțumim pentru că are grijă de noi și ne iubește. Am citit în seara aceasta un pasaj, s-a citit în seara aceasta un pasaj din Corinteni care mă provoacă și ne provoacă să ne punem o întrebare. Aici versetul 25 din textul care a fost citit. Căci trebuie ca El să împărățească, adică Hristos, până va pune pe toți vrăjmașii sub picioarele Sale. El trebuie să împărățească. Întrebarea pe care mi-o pun eu când citesc aceste versete, aceste cuvinte, e Hristos împărățește? Hristos împărățește acum? În Apocalipsa, în capitolul 11, ni se face o declarație în ceruri, în care zice, după ce a sunat din îngerul al șaptelea din trâmbița, s-a auzit un glas care a zis, acum împărăția lumii a trecut în mâinile Domnului nostru și ale Hristosului Său și ei vor împărăți în vecii vecilor.
Domnul a recunoscut în Evanghelie că împărat aici pe pământ e diavol. Stăpânitorul lumii acesteia vine, dar nu găsește nimic în mine. Dar citim în Epistola către Evrei, în capitolul 2, versetul 8. Citim de la 7. L-ai făcut pentru puțină vreme mai pe jos decât îngeri. Pe Domnul Iisus Hristos a fost făcut om, care e mai pe jos decât îngerii. L-ai încrunat cu slavă și cu cinste, l-ai pus peste lucrările mâinilor tale, toate le-ai pus sub picioarele lui. În adevăr, dacă i-a supus toate, nu i-a lăsat nimic nesupus. Totuși, acum, încă, aici e răspunsul, încă, nu vedem că toate îi sunt supuse. Este o vreme în care încă nu se vede că toate îi sunt supuse. Este o vreme, cum zicea Domnul Iisus Hristos în Evanghelie, acum e ceasul vostru, e puterea întunericului. Sau îi se spune despre anumiți împărați în Apocalipsa că i s-a dat să domnească timp de un ceas împreună cu fiara. Încă nu vedem. Dar totuși, rămâne în picioare afirmația pe care o face Apostolul Pavel aici. El trebuie să împărățească. Și el a spus lui Pilat, eu sunt împărat, eu pentru aceea am venit în lume că să fiu împărat. Și am venit să-mi iau o împărăție. Și a spus pildele acelea în care un om a plecat într-o țară străină să-și ia o împărăție. El a venit ca să-și ia o împărăție și să fie împărat. Și m-am întrebat în această seară dacă el împărățește azi. Cum împărățește? Și primul răspuns pe care îl găsesc în Sfânta Scriptură, care confirmă faptul că Iisus este împărat astăzi și împărățește astăzi, primul mod în care împărățește Hristos este dând viață, dând neprionire, dând iertare, dând har. În ciuda morții care domnește în univers, a păcatului care stăpânește și robește oamenii, de fiecare dată când un om se întoarce la Dumnezeu, și Hristos îl iartă, Hristos împărățește. El răscumpără oamenii și scoate din pierzare, din păcate, din mocirlă, din legăturile vrăjmașului și face fii ai împărăției, ai luminii, dovedind astfel că El este împărat. Iată ce citim în Epistola către Romani, o frumoasă epistolă scrisă de același apostol Pavel în capitolul 5, versetul 18. Astfel, dar după cum printr-o singură greșeală a venit o osândă care a lovit pe toți oamenii, tot așa, printr-o singură hotărâre de iertare, a venit pentru toți oamenii o hotărâre de neprionire care dă viață. Atâta timp cât încă se mai întorc oameni la Domnul, este o dovadă negrăită că Hristos împărățește. Cine poate să mântuiască un om? Cine poate să-l izbăvească din puterea vrăjmașului pe un om? Cine poate să convingă pe un om să-l aleagă pe Iisus Hristos? Nimeni. Hristos împărățește. El trebuie să împărățească. Are dușmani. Aici în textul care a fost citit în Corinteni, în capitolul acesta 15, un capitol foarte bogat și complicat în același timp, versetul 24, versetul anterior celui citat de mine. În urmă va veni sfârșitul când El va da împărăția în mâinile lui Dumnezeu Tatăl, după ce va fi nimicit orice domnie, orice stăpânire, orice putere. Are Domnul vrăjmaș și avem și noi, că așa ne se spune în Efeseni, că și noi suntem chemați să luptăm tot cu aceștia. Că nu luptăm împotriva cărnii și sângelui, ci împotriva stăpânirilor, puterilor, duhul răutății care sunt în văzduh. Suntem aliații lui Hristos în acest război. O luptă care se dă pe fronturi extrem de periculoase. Pentru că, s-a spus deja, diavolul are profeții lui, diavolul are predicatorii lui, are învățătorii lui. Aduceți-vă aminte de Ahab, când a vrut să meargă la război.
Și a venit profetul și a zis, văd Israelul pe munți, ca o turmă fără păstor. Și celălalt proroc a luat și a zis, pe unde a ieșit Duhul Domnului din mine ca să zurbească ție? Și a zis, am văzut pe Domnul șezând în cer. Și a întrebat Domnul, cine îl va amăgi pe Ahab să se ducă la război? Și un duh s-a înfățișat înaintea lui Domnului și a zis, eu, cum? Voi fi un duh de minciună în gura prorocilor lui. Și Domnul zice, îl vei amăgi și vei reuși, du-te și fă. Un război în care diavolul implică apostoli mincinoși, misionari. Biblia spune că până acolo îi se va da dreptul diavolului să coboare foc din cer, să facă minuni, să facă semne și puteri mincinoase. Deci un conflict extraordinar de mare și culmea, cu toate care astfel de dușmani, Biblia spune că el împărățește. În astfel de condiții se întorc oameni la Dumnezeu, se pocăiesc oameni, îl aleg pe Domnul și prind viață. De aceea cântăm, pentru că Domnul nostru împărățește, binecuvântat să fie numele Lui. Dar, în al doilea rând, găsesc în Sfânta Scriptură o întrebare și vă rog să deschideți cu mine la Psalmul 94, pentru că acest al doilea lucru mă implică pe mine. Dacă primul e doar o observație, e doar un argument care mi-arată Hristos șade pe tron și împărățește și zdrobește căpeteniile și stăpânirile și puterile din văzduh. Doar apare în Psalmul 94 sub forma unei întrebări. Cum împărățește Hristos astăzi? Versetul 20. Te vor pune cei răi să șezi pe scaunul lor de domnie? Te vor pune cei răi să șezi pe scaunul lor de domnie? Fiecare dintre noi avem un scaun de domnie. Avem o zonă unde stăpânim, de la cei mai în vârstă până la copii. Avem un loc unde nu poate să pătrundă nimeni. Suntem noi șefi. Putem să ne încăpățânăm, putem să facem ce vrem. În acel teritoriu, la unii mai mari, la alții mai restrâns, dar fiecare avem o zonă unde stăpânim noi. În care nu ne zice nimeni ce să facem și când să facem și cum să facem. Ăla este scaunul tău de domnie. Acolo ești tu rege. Acolo ești tu împărat. Și Dumnezeu întreabă prin Duhul Sfânt aici, într-un mod profetic, cum împărățește Hristos? Spun întrebare. Tu îl pui pe Hristos să domnească pe scaunul tău de domnie? Tu l-ai așezat pe Hristos ca împărat peste scaunul tău de domnie? Hristos azi împărățește dând neprionire, dând viață, dând mântuire. Dar Hristos astăzi împărățește prin cei care îl pun pe El împărat. Și din punctul acesta de vedere vreau să vă spun că Hristos are o împărăție mare. Milioane de supuși, de oameni vin la El, cu grămada vin, aleargă la El, zice Biblia, și se dăruiesc lui Dumnezeu. Iată ce citim în Epistola către Romani. Această prea frumoasă epistolă care tratează tocmai problema aceasta a robiei, a stăpânirii noastre. Pentru că dacă nu ne dăruim lui Hristos, așa cum dorește omul de asta să fie liber, el de fapt, zice Apostolul Pavel, că el este de fapt un rob. E stăpânit, dar este stăpânit de sine însuși, este stăpânit de propriile lui iubiri, este stăpânit de propriile lui patim. Dar zice Apostolul Pavel aici că Hristos ne-a dezrobit din această stăpânire. Roman capitolul 5, versetul 21. Pentru ca, după cum păcatul a stăpânit, dând moartea, tot așa și harul să stăpânească, dând neprionirea ca să dea viața veșnică prin Iisus Hristos. E problema stăpânirii noastre, a conducerii noastre, a scaunului nostru de domnie, dacă vreți, dinăuntru. Înainte am fost stăpâniți de păcat, de nelegiuire, care ne duce spre moarte. Dar zice Biblia, cu atât ce ne-am întors la Dumnezeu, noi suntem stăpâniți acum de neprionire, de harul lui Dumnezeu, care ne dă viață.
Dar cum ajunge Hristos împărat? Iată ce citim versetul 13 din capitolul 6, în aceeași epistolă. Care este problema noastră? Să nu mai dați în stăpânirea păcatului mădularele voastre, ca niște unelte ale nelegiuirii, ci dați-vă pe voi înșivă lui Dumnezeu, ca vii din morți cum erați, și dați lui Dumnezeu mădularele voastre ca pe niște unelte ale neprionirii. Hristos împărățește doar în viața acelora care se dau pe ei înșiși lui Dumnezeu. Va veni vremea aceea când Dumnezeu va lua stăpânirea lumii într-un mod plin de putere, când va da jos de pe tronuri, de pe scaunele domnie, pe împărații pământului, când va lua cu unele împăraților, când demonii vor fi aruncați în iazul cu foc unde le-a fost pregătită de la începerea lumii. Va veni vremea când cei răi, zice Biblia, care n-au vrut să domnească Domnul peste ei, vor fi scoși afară. Dar deocamdată Hristos stăpânește doar acolo unde îi se dă voie, doar acolo unde de bună voie este chemat să stăpânească. Doar în acel regat în care tu te dai jos de pe tron și îl poftești pe el să se așeze ca împărat. Și cum se face asta? Iată ce spune același apostol Pavel în Coloseni, capitolul 3, versetul 15. Pacea lui Hristos, la care ați fost chemați, ca să alcătuiți un singur trup, să stăpânească în inimile voastre. E normal ca pacea să domnească, să stăpânească. Dar vă rog să fiți sinceri. Stăpânește pacea în inima noastră? Dacă auzi o veste rea, imediat începi să te tulburi. Dacă cumva ți se și întâmplă un rău, nu mai ai somn. Ce se întâmplă? E o problemă pentru care nu se poate ca pacea să stăpânească acolo. Iată ce spune versetul 5. De aceea omorâți mădularele voastre care sunt pe pământ, curvia, necurăția, patima, poftarea și lăcomia, care este o închinare la idol. Mai devreme citeam în Romani că noi trebuie să-i dăm mădularele noastre lui Hristos, lui Dumnezeu, să dăm mădularele noastre în slujba lui Dumnezeu. Ce înseamnă aceste mădulare? Păi evident, prima dată mâinile. Vorba apostolului, cine înainte fura cu mâinile, acum cu mâinile să lucreze și să aibă ce să dea celui lipsit. Le-ai pus în slujba lui Dumnezeu. Biblia spune despre o femeie în Faptele Apostolilor care țesea haine pentru sfinți și a pus mâinile în slujba lui Dumnezeu și a dat mâinile lui Dumnezeu. Ochii tăi, de exemplu, cu care ai citit, ai urmărit filme sau eu știu ce ai făcut, acum să-i dăruiești lui Dumnezeu. Să citești Sfintele Scripturi. Picioarele tale să alerge, zice Biblia, ce frumoase sunt picioarele celor ce vestesc pacea, celor ce spun Ierusalimului, iată împăratul tău domnește, celor ce duc Evanghelia. Când tu îți pui picioarele tale și mergi în misiune sau slujești într-o formă sau alta cuiva, tu ți-ai dat mădularele tale lui Dumnezeu. Când mintea ta devine un sălaș al Sfintelor Scripturi și al meditațiilor sfinte și te gândești ce bine aș putea să fac sau cum aș putea să ajut pe cineva, tu ți-ai dat mintea ta lui Dumnezeu. Ai lăsat-o ca Dumnezeu să poată să vorbească. Și să știi că uneori când stai și meditezi, așa dintr-o dată îți apare un gând. Ăla este de la Dumnezeu. Dumnezeu nu poate să ajungă să-ți dea gândul acela dacă tu nu-i dai mintea. De aia spunea psalmistul, psalmul 119, mă scol înaintea străjilor și meditez și mă gândesc și cuget adânc la poruncile tale, adică îi dau mintea lui Dumnezeu. Dar nu doar aceste mădulare, zice Biblia, acum, cum vă spuneam aici în Coloseni, apostolul vorbește despre mădularele noastre ca fiind, de exemplu, curvia. Apoi asta e o faptă, nu e un mădular. Necurăția, patima, zic oamenii, cuprinși de mânie care nu mai știu ce fac,
după ce își revin, își dau seama ce au făcut. Asta e patimă, când faci ceva cu toată ființa fără să mai raționezi. Poftarea, lăcomia. Acum am putea oare să adăugăm la măduralele noastre, pasiunile noastre, idealurile noastre? Am putea, pentru că dacă Apostolul Pavel vorbește despre aceste lucruri ca fiind mădurarele noastre, înseamnă că atunci când eu mă dăruiesc lui Dumnezeu și mi se cere de către Dumnezeu să-i dau mădurarele mele, între aceste mădurare pot să introduc țintele mele, idealurile după care alerg, să trec acolo pasiunile vieții mele. Sunt oameni pasionați, de exemplu, de electronică. Sunt oameni pasionați de știință. Oameni pasionați de muncă. Sunt și oameni pasionați de muncă. Oameni pasionați de muzică. Dacă vrei ca Hristos să împărățească, și El trebuie să împărățească și împărățește, dar dacă vrei să fii și tu din împărăția lui Hristos, Hristos se împărățește doar acolo unde îi se dă drept, unde te dai tu. Trebuie să începi să-i dai aceste mădurare lui Hristos. Să-i dai mintea, să-i dai ochii, să-i dai mâinile, să-i dai picioare, dar să-i dai pasiunile tale. Am învățat în cursul anilor să-i dau lui Dumnezeu visurile mele. Dar știți ce se întâmplă? Știți cum începe această dăruire? Spunea Apostolul Pavel aici. Începe cu moartea. Prima dată trebuie să le omori. Omorâți mădurarele voastre. Și după ce le-ai omorât, după aceea scrie Apostolul Pavel în Romani că Domnul le învie. Și acum să îi le dai vii lui Dumnezeu după ce le-ai omorât tu. Pentru că dacă cineva nu trece prin acest proces, zice Domnul Iisus Hristos în Evanghelie, nu poate să fie ucenicul meu. Cine nu s-a lepădat de sine, adică cine nu și-a omorât mădularele, nu poate să ajungă ucenicul meu. Când stau, să vă spun cum are loc asta. Când stau în fața Scripturilor și citesc Sfântele Scripturi sau aud o predică, sau când stau și meditez asupra unui adevăr biblic, mi-a dăruit Dumnezeu un serviciu în Irlanda, la început am fost nemulțumit, trebuie să călătoresc ore în șir în fiecare zi și datorită poziției unde locuiesc și datorită serviciului, dar după aceea mi-am dat seama că timpul acesta poate fi răscumpărat, cum zice Pavel. Am ocazia să citesc, să mă rog, să cânt, să vorbesc în alte limbi. Cine m-a sus de mașină? În timp ce conduc, de multe ori cânt în alte limbi. Sau pun câte o predică, ascult un mesaj din Evanghelie. Sau îmi iau un verset la care meditez. Dar, în urma acestor trei, când citești din Scriptură, când asculți o predică, adevărul lui Dumnezeu, zice apostol, zice în Faptele Apostolilor, că cei care l-au auzit pe Petru predicând au rămas străpunși în inimă. Scriptura prima dată nu vine ca o haină blândă care te înfășoară, vine ca o sabie. În fața acestei sabii eu pot să pun o plată și o scut, să mă apăr. Fie să spun, asta e pentru altcineva, asta se poate interpreta altfel. De câte ori nu ne apărăm în fața cuvintelor lui Dumnezeu? De câte ori nu ne găsim o scuză la faptele noastre și interpretăm și răstălmăcim Scriptura spre pierzarea noastră? Zice Apostol Petru. Dar dacă mă las străpuns de cuvântul lui Dumnezeu, și ce face Scriptura asta cu mine? Mă omoară. Mă străpunge în inimă, adică în zona unde, de unde pornește viața. Și încep să sângerez. Și ajung la acele momente, și asta n-a fost doar o experiență când m-am întors la Dumnezeu. Eu am și acum încă mădurare pe care trebuie să le omor. Mai sunt lucruri pe care nu le-am corectat în viața mea. Sau sunt lucruri pe care Duhul Sfânt încă mi le descoperă ca fiind rele. Dacă eu mă las ucis de aceste cuvinte, de această sabie străpuns, și de multe ori mă prăbușesc în lacrimi și plâng și mi-e scârbă de mine, cum zice Iov, sau cum zice Apostolul, o, nenorocitul de mine, are loc ceva extraordinar. Iată ce spune Apostolul, același Apostol Pavel în Corinteni, în 2 Corinteni, în capitolul 4. Versetul 10. Purtăm întotdeauna cu noi în trupul nostru omorârea Domnului nostru, pentru ca și viața lui Iisus
să se arate în trupul nostru. Eu mor, dar de fapt de-abia atunci încep să trăiesc. Începe să se arate viața, o altă viață în mine. Pentru că așa zice Biblia, că cine crede în Domnul Iisus Hristos a trecut prin moarte la viață. Și a spus apostolul în același capitol din care s-a citit în seara aceasta. Dacă citiți capitolul întreg, zice Pavel acolo, nu există viață fără moarte. Dacă tu vrei să îți crească porumb sau grâu în grădină, trebuie să arunci niște boabe care trebuie să moară. Și nu învie până ce nu mor. La fel ești și cu această viață. Nu poți să trăiești pentru Dumnezeu până ce n-ai murit. Și până ce nu te-ai lăsat să mor, dar asta e dureros. Să accepți să-ți pierzi reputația, să-ți pierzi pasiuni, să-ți pierzi idealuri, să-ți îngropi visuri, să-ți îngropi imaginea despre tine însuți pe care o ai de sfânt. Așa spunea Domnul unui biserici. Oare ce-o fi crezut omul acela, îngerul acelei biserici despre sine, încât Domnul îi spune, crezi că ești bogat, că ai de toate și nu duci lipsă de nimic și nu știi că e sărac, nenorocit, orb și gol. Câte astfel de păreri greșite despre noi înșine avem. Și când lăsăm pe Hristos să ni le descopere, să ni le arate, în fața cuvintelor Lui, primul lucru care se întâmplă e o moarte. Mor. Odată un frate din acesta, care s-a recunoscut vinovat înaintea lui Dumnezeu, a mers la consiliere și l-a început să-i povestească unui frate. Frate, uite ce am făcut, uite ce am făcut. Îi povestea cu lacrimi și cu durere. Și fratele acesta în vârstă și cu înțelepciune, după ce și-a terminat toată povestea fratele nostru, cu întrebările dacă Dumnezeu îl poate ierta, i-a zis fratele acesta, spune-mi te rog, astăzi, dacă ți s-ar da ocazia, ai mai face lucrurile astea? Și fratele zice, da, de unde? Mi-e scârbă de ele, cum să mai fac așa? Asta e dovada că cel care le-a făcut a murit de mult. Și nu poate să existe viață fără această moarte. Eu nu cred într-o iertare. Chiar dacă sângele lui Hristos este capabil să ne ierte de toate păcatele. Nu cred că sângele lui Hristos este capabil să ne ierte de un păcat pentru care nu ne pare rău. Un păcat pentru care nu se plânge, pentru care nu te doare, nu poate fi iertat. Domnul Iisus Hristos ne-a învățat că dacă fratele nostru păcătuiește, să mergem să-l mustrăm și dacă îi pare rău, să-l iertăm. Vă întreb, credeți că Dumnezeu face altfel? Credeți că Dumnezeu iartă pe cineva fără ca acelui careva să-i pară rău? Ăsta este primul lucru care se întâmplă atunci când te dai lui Dumnezeu. Începi să mori și începe să moară ceva. În tine lucrează moartea, dar prin moarte lucrează viața, că nu se poate ca viața lui Hristos să se arate în tine fără să se arate moartea mai întâi. Apoi este o dăruire consecventă. Când începi să-ți dai mădurarele tale conștientului Dumnezeu, după ce te-ai eliberat, ți-a fost scârbă de păcatele tale, ți-e scârbă de faptele tale, când începi să-i dai mintea ta lui Dumnezeu, să faci din mintea ta o magazie de adevăruri, de principii, de valori sfinte, să fie Scriptura o să fie mintea ta o bibliotecă plină de versete din Scripturi, să-ți umpli mintea de... Mai avem obiceiul acesta să memorăm versete din Biblie? Văd că oamenii obișnuiesc și memorăm foarte ușor. Mă uit la copilașii mei, dacă aud o vorbă de la care se râde, imediat o memorează. Dacă aud, eu știu ce nume, celebre, fotbaliști, vin și mă treabă de la școală, tate, cine e ăla, cine e ăla? L-au auzit pe la școală. Ne folosim memoria pentru lucruri care nu ne folosesc la nimic. În schimb, însă, sunt lucruri care sunt de folos pentru noi. Biblia spune că cuvintele lui Dumnezeu sunt duh și viață. Și când, cum spuneam, călătorești, vei fi în călătorie, zicem proverbe că aceste cuvinte îți vor vorbi când vei fi pe câmp, când te vei scula, îți vor vorbi la deșteptare, îți vor vorbi când vei fi în pat. Îți vor spune ce să faci în momente dificile, când nu vei ști încotro să apuci, vei auzi înapoi a ta glasul care îți va spune, uite, ăsta e drumul, pe aici să mergi.
E mai important decât un GPS să ai în minte Scriptura lui Dumnezeu, să ai căile lui Dumnezeu în minte, să le ai cu tine, oriunde. Când te dăruiești, cum spuneam, îți dai mintea ta, îți dai mâinile tale, când te gândești, am înțeles că tinerii se implică în vizite la orfelinate, la azile. Dumnezeu să vă ajute să vă dăruiți pe voi înși vă lui Dumnezeu, să-i dai lui Dumnezeu stăpânirea asupra ta. Astfel stăpânește Hristos. Domnul trebuie să împărățească și împărățește în viețile acelor care se dau pe ei înșiși, trăind după principiile lui Dumnezeu, acceptând principiile și regulile lui Dumnezeu pentru viața lor, chiar dacă unori sunt dureroase. Printr-o primă fază poate pierzi dacă umbli după principiile lui Dumnezeu. Dar zice aici în Romani, în capitolul 8, capitolul 6, versetul 19. Vorbesc omenește din pricina neputinței firii voastre pământești. După cum odinioară v-ați făcut mădularele voastre roabe ale necurăției și fără de legii, așa să căsăvârșeați fără de legea, tot așa acum trebuie să vă faceți mădularele voastre roabe ale neprionirii, ca să ajungeți la sfințirea voastră. Căci atunci când erați robe ai păcatului, erați sloboți față de neprionire. Și ce roade aduceați atunci? Roade de care acum vă este rușine. Înainte, când altcineva stăpânea peste noi, când eram dăruiți altcuiva, aveam anumite roade, de care e normal că acum să ne fie rușine. Iar în capitolul 7, versetul 4, spune Apostolul Pavel că acum, când ne-am dăruit lui Dumnezeu, ca semn că Dumnezeu împărățește în viața noastră, că Hristos este Domnul nostru, citim în versetul 4, tot astfel, frații mei, prin trupul lui Hristos și voi ați murit în ce privește legea, ca să fiți ai altuia, adică acelui ce a înviat din morți. Și aceasta ca să aducem roadă pentru Dumnezeu. De unde îmi dau seama că eu mi-am dat mădularele lui Dumnezeu? Care sunt semnele incontestabile a faptului că mădularele mele sunt date Domnului? Aici apostolul, aici roadele care le aduce. Stăpânește pacea? E bucurie? E neprionire? Este răbdare? Înseamnă că ne-am dăruit mădularele lui Hristos. Dacă nu sunt aceste lucruri, să nu ne înșelăm. Putem să avem o mulțime de forme în care să ne manifestăm atașamentul nostru față de o credință creștină. Putem să avem forme în care să slujim lui Dumnezeu. Dar noi nu suntem dați lui Dumnezeu dacă roadele noastre nu confirmă asta. Dar atunci când te-ai dăruit lui Dumnezeu și limba, inima, ochii, mintea, pasiunile toate sunt date Domnului, astea sunt roadele care urmează. Amintesc că am auzit despre fratele Wumbrand că într-o duminică după slujbă ajunge acasă și când se așeze în pat, Duhul Domnului spune, scoală-te și du-te în cârciuma de vis-a-vis. Dacă ești rob, dacă ai dăruit lui scaunul de domnie, te scoli. Deși spunea el, am predicat de 3 ori în acea zi. Cine nu predică poate nu știe, dar eu mereu îi spun soției că după predică mă simt cel puțin la fel de epuizat ca după o zi de muncă. Mai ales dacă îi pui pasiune și îți pasă de fiecare suflet care te ascultă. Fratele Wumbrand spunea că odată a predicat într-o biserică și a văzut o fată acolo necăjită la sfârșit, a stat la ușa adunării și când fata aceea care venise pentru prima oară la adunare a trecut prin dreptul lui, frate Vumbrand a întrebat-o, tu ce necaz ai? Și fata a zis, da, de unde știi dumneata că eu am necaz? Și le-a zis, în timp ce am predicat, m-am tot uitat la tine și am văzut pe fața ta că suferi de ceva. Și fata aceea a zis, în sfârșit un om care îi pasă de cei care îl ascultă. Și fata aceea s-a pocăit. Cât consum duhovnicesc e într-o predică. Și spunea omul acesta, după 3 predici în ziua aceea, eram enorm de epuizat, abia așteptam să închid ochii să mă culc. Soția deja era în pat. Când mă vede că mă ridic să mă îmbrac, zice, bă, ce faci? Și mă duc să îmi cârciuma de vis-a-vis. Tu, pastor, acum după o duminică în care ai predicat, mergi în cârciumă? Și Domnul spune să mă duc acolo. Vezi de treabă. Și soția,
Îți dai seama că dacă te văd credincioși, oamenii care te cunosc, ce vor crede despre tine? Și zici, am o soluție, haide cu mine. Atunci sigur nu o să spună nimeni despre mine nimic. S-a sculat și sora, supusă. A intrat, era miezul nopții. A intrat în cârciumă. Și când au intrat, au deschis ușa și au dat seama de ce Domnul i-a trimis acolo. În mijlocul cârciumii era un ofițer, era în vremea războiului, un ofițer rus cu pistolul în mână, îndreptat spre clienții din cârciumă și strigând în limba rusă, în gura mare. Și cum nimeni nu înțelegea limba rusă din cârciuma aceea, oamenii erau speriați și ăsta devenea tot mai nervos și mai agitat. Frate Vumbran, ca unul care știa foarte bine limba rusă, l-a salutat pe om: bună seara, domnule, ce doriți? În momentul în care a auzit omul ăsta pe cineva vorbind în limba rusă, s-a îmblânzit dintr-o dată. A spus că mai vrea vin. I-a cerut cârciumarul să-i dea vin. Hai să ne așezăm să vorbim. Și fratele a început să-i predice Evanghelia. Și omul acela a zis: domnule, eu toate astea le știu. Eu am fost preot ortodox în Rusia. De dată cu venirea comunismului am cedat sub presiune și am devenit profesor de ateism prin sate. Și acum, uite, m-am înrolat în armată ca să scap de suferință. Noi nu cred că mai este iertare. Și atunci fratele Vumla i-a predicat mai departe și zicea că în final omul acela care vrea să-i omoare pe cei din cârciumă plângea în hohote. Iată un om care și-a dăruit mădularele lui Hristos. Să-i dai gura ta lui Hristos când are nevoie. Știi că Hristos nu are gura astăzi pe pământ? Știi că Hristos nu mai vorbește azi în mod fizic pe pământ? Că gura lui e gura noastră? Că Hristos nu mai are mâini pe pământ? Noi suntem mâinile lui Dumnezeu. Noi suntem factorii de decizie. M-am gândit de multe ori de ce spune Domnul în Apocalipsa unei biserici: tu lași acolo pe aia să prorocească. De ce nu oprești tu, Doamne? Păi de-aia tu trebuie să oprești. Eu împărăzesc astăzi prin voi. Dar știți care este frumusețea? Citim, de exemplu, un proverbe că părinții sunt slava copiilor lor. Există o vreme în care copiii noștri sunt cunoscuți prin părinți. Părinții sunt cei care pun un fel de cunună copiilor pe cap. Cine-i copilul ăsta? Asta e copilul lui Alin, ăsta e copilul lui fratele cu tare, ăsta e copilul lui cu tare. Cine a auzit de un prunc? E un copil. Dar de tata lui a auzit, de mama lui a auzit. Și tata și mama sunt slava copiilor. Dar anii trec. Vremea noastră trece. Cununa nu rămâne pe vecie, zicem proverbe. Nici o cunună nu rămâne veșnică. Și trece vremea când suntem în floare și împătrânim. Și mă ajunge vremea când nu mai știe nimeni de noi. Cresc alți copii, tineri, așa e viața. N-am mai auzit nimeni de bătrâni. Cine e ăla? Dar ajung nepoții. Și zice tot în proverbe că copiii copiilor sunt cununa bătrânilor. Și când vede cineva pe un bătrân, zice: ăsta e bunicul ăsta. Adică azi ești tu cununa copiilor și mai târziu copiii lor vor fi cununa ta. Astăzi Hristos împărățește prin noi. Azi îi punem cununul lui Hristos pe cap, lăsându-L pe El să stăpânească, să biruiască prin noi, să trăiască prin noi, să-și manifeste împărăția, să-și manifeste caracterul, să-și dovedească valorile. Dar vine vremea când El ne va pune cunună nouă pe cap. Când zice Biblia că se va întoarce, va avea capul încoronat cu multe cununi împărătești și în ziua aceea Domnul judecătorul ce viu îmi va da și mie cununa. Deci apostol, azi El e împărat și eu m-am dat jos de pe tron. Va veni vremea când se va da El de pe tron și mă va așeza pe mine pe scaun de domnie împreună cu împărații și El ne va servi la masă. Domnul să ne ajute să facem parte din această împărăție și să lăsăm pe El să împărățească. Ca în final, cum zice textul nostru, Dumnezeu să primească toată împărăția și El să fie totul în toți. Amin.